Citiți cu atenție prospectul. Ești într-o relație complicată cu stomacul tău? Calmează rapid arsurile și durerile de stomac cu T-Carbocalm. Gustă fiecare clipă, fără arsuri gastrice. Ce legătură poate să fie între un preot și un festival? Ce legătură poate să fie între un preot și o pereche de bascheți? Ce legătură poate să fie între 10.000 de copii și același preot, aceiași bascheți și același festival? Cu acest papuc inimă aveți șansa să trimiteți la școală un copil sărman. Răspunsul astăzi, la 23 la Voicu Voicu, doar la Antena 3 CNN. Cu ajutorul acestei căști de neurofibre culegem informații din câteva zeci de mii de puncte de la nivelul creierului, nu scapă nicio zonă nescanată. Gama, care este cea mai înaltă frecvență a creierului, în gama medităm, ne rugăm. Există o zonă a lui Dumnezeu în creier? La nivelul inimii este acolo o zonă care conține celule identice cu neuronii. I Think, cu Iusti Fudulu, duminică, de la 17 la Antena 3 CNN. Reputatul profesor dr. academician Vladimir Beliș. Domnule profesor, dezvăluiți și nouă secretul dumneavoastră. Cum faceți să aveți mintea frici la peste 90 de ani? Mintea nefiind lăsată să se odihnească, dar dacă mintea funcționează, eu sunt încă bucuros. Pe vremea mea, tineretul avea principală preocupare cititul și învățatul. Nu vreau să enumer preocupările tineretului actual. Sora mea a fost profesor de inteligență artificială. Despre inteligența artificială, longevitate și viața de calitate. Duminică, de la ora 13 la News Magazine, la Antena 3 CNN. Urmărește Antena 3 CNN. Ascultă 3 FM în București pe 106,2 MHz. 3 FM.